Salutare și bine v-am regăsit la un alt episod de pe acest canal. Astăzi voi face un tutorial cum să faci cum să faceți o chestie din asta care zboară. Bun. Prima dată veți avea nevoie de jumătate de foaia A4. Bun. După ce ați tăiat, o veți îndoi în jumătate. Să fie marginile egale. Bun. Acum o vom îndoi. Asta de la parte. Bun. Și exact așa vom face și cu cealaltă parte. Bun. După acesta, să avea nevoie să îndoiți toate colțurile. Așa, da. Bun. După vom îndoi și colțurile acestea de jos. Bun. Și acum va trebui să facem nu, gen, trebuie să îndoim așa. Cum e ăsta, să-l îndoim așa. Bun. Acum veți lua fiecare colț și îl veți duce până la margine. Bun. Tot așa până la margine. Jap, jap. Uitați așa să fac ăsta mai mare. Și vă va ieși un fel așa. Da. Bun, și așa veți face cu și celelalte colțuri. Bun. Asta, stați așa că nu se întoaie. Bun. Aici am îndoit și colțul acesta. Perfect. Și acest colț. Și nu vă va ieși chiar pătrată cum mi-a ieșit mie, că nu prea știu cum a făcut-o colegul meu, dar da, cam așa. Și îndoim și colțul ăsta. Să vedem. Și punem asta așa. Zboară foarte bine încă. Noi ne vom revedea data viitoare. Am fost Dărea. Pa, pa!